Bună dragilor și bine ați venit la o nouă filmare. De această dată te invit la 2 citiri de tarot, în cadrul cărora vreau să văd ce urmează în viața ta în luna decembrie. Ce mesaje are tarotul pentru tine de această dată. Poți să alegi un număr pentru dragoste, un număr pentru carieră și bani, un număr pentru tine, un număr pentru altă persoană. Fix cum simți, fix așa procedezi. Și avem numărul 1, piatra galbenă, numărul 2, piatra mov. O să te rog să alegi intuitiv și ne vedem la numărul sau la numerele alese de către tine. Începem cu numărul 1, piatra galbenă. Vreau să vedem ce urmează pentru tine în decembrie. Ce trebuie tu să cunoști în luna decembrie, care sunt mesajele pentru numărul 1. Nu uita că dacă ai nevoie de o astfel de citire, găsești gratuit în aplicația Tarot by AI. Oricând ai nevoie, găsești acolo o ghidare. Hai să vedem, dragii mei, mesaje din partea tarotului pentru numărul 1 pentru luna decembrie. Ce trebuie să știți pentru această lună? Mesaje pentru numărul 1. Îți mulțumesc că mă urmărești, îți mulțumesc că mi ești alături. Apreciez foarte mult faptul că îmi susții activitatea. Abonează-te canalului dacă n-ai făcut-o deja, e gratuit și astfel mă poți ajuta foarte mult. La baza pachetului pentru tine avem o veste de final. Se pare că aici ceva se închide. Poate reușești să finalizezi un proiect, poate se finalizează o perioadă de ceartă, o perioadă de conflict. De asemenea, văd aici că pe de o parte primești o veste bună, pe de altă parte ceva nu-ți place, ceva nu-ți convine. Ok, pentru tine avem un bărbat tânăr. Bun, este un moment în care se pare că îți dorești foarte mult să fii cu această persoană, dacă ești singură sau poate ești împreună deja cu acest om, un astfel de om. Văd aici o lună decembrie pentru tine în care vrei să încerci lucruri noi, poate să fie o lună în care vrei să dai startul unui nou proiect, dar în care este nevoie să lucrezi din punct de vedere fizic. Dar hai să vedem ce rol are acest bărbat, această persoană în viața ta pentru tine. Dacă ești bărbat, uite, te vei axa foarte mult pe tine. Poate să fie o persoană supărată sau cineva care are probleme în dragoste. De asemenea, văd aici că poate să fie și o nouă etapă în care tu pășești. Da? Uite, este vorba despre o persoană care are niște probleme. Văd o persoană supărată, da? Persoana asta poate are niște probleme financiare, însă văd pe de altă parte un foarte mare noroc pentru tine. În legătură cu această persoană sau în legătură cu tine. Deci omul ăsta are un rol foarte important pentru tine în această lună. Simte aici pe cineva care este la capătul puterilor și care vine și îți cere ajutorul. Apoi, pentru casa ta avem un drum lung, deci poate faci o călătorie îndepărtată împreună cu membrii familiei sau poate faci un drum lung pentru a te vedea cu anumite rude. Hai să vedem ce e cu drumul ăsta lung. Ok. Are legătură cu o bucurie mare pe care o ai. Uite, ești lăudat, onorat, te simți bine. Poate împreună cu un bărbat matur sau este vorba despre o bucurie mare pe care tu o ai din partea acestui bărbat pentru tine. Îți vine cineva în casă, te laudă, te apreciază. Dacă, uite, tu ai planificat să mergi undeva, atunci să știi că lucrurile vor fi foarte bune pentru tine acolo în decembrie. Îți vine cineva de la distanță sau pleci tu undeva. Dacă e vorba de zona profesională, aici, uite, dacă aștepți un răspuns de undeva din depărtare, să știi că acest răspuns este pozitiv. Bun, în viitorul apropiat, în curând, avem cunoștințe noi. Deci tu aici vei cunoaște oameni noi în prima parte a lunii decembrie. Văd persoane bune, persoane care te ajută, care te sprijină. Și, de asemenea, mai văd aici faptul că este o persoană diferită de tine care te-ar putea ajuta, care te-ar putea ghida în această lună. Ok.
A sărit o carte. Ia uite, te vorbește cineva de bine. Deci e ca și cum cunoști oameni noi, da? Oameni care te încurajează, oameni care te ajută. Dacă ești o persoană singură, bineînțeles că ai șanse să cunoști pe cineva în prima parte a lunii decembrie. Este un noroc foarte mare pe care tu îl ai aici, da? Poate te revezi cu o persoană pe care nu ai mai văzut-o de mult timp, poate este o persoană care este total diferită de tine și vei rămâne surprins că totuși persoana asta fie își dorește mai mult de atât cu tine, da, mai mult decât o prietenie, fie rămâi surprins de aprecierea acestor oameni. Totuși, văd aici o persoană care este foarte inteligentă, poate o persoană ușor vicleană, deci aici poate e bine să fii puțin atent la persoanele noi pe care le cunoști. Apoi, în viitor văd o persoană plăcută, deci în a doua parte a lunii decembrie, văd aici că vei intra în contact cu persoane frumoase. De asemenea, poți să cunoști pe cineva, se accentuează acest mesaj, dar văd și un moment de sărbătoare, un moment de bucurie pentru tine. Ia să vedem. Uite, tu în a doua parte a lunii decembrie primești o veste extraordinar de bună pentru tine. Extraordinar de bună. Uite, e o bucurie foarte, foarte mare pe care o ai tu. Poate în preajma sărbătorilor, pentru unii dintre voi. Este ceva ce pur și simplu îți umple inima cu bucurie. Ce nu știi tu? O curiozitate plăcută. Tu nu știi aici că cineva este foarte curios în legătură cu tine. Poate chiar vei rămâne surprins de niște lucruri pe care le vei afla în luna decembrie. Hai să vedem. Cine e persoana asta curioasă? Ok. Este o persoană geloasă, cineva care are niște piedici sau o persoană care are niște obstacole, da, în drumul său. Atenție la o persoană din jurul tău care e ca și cum vrea să se intereseze mai mult de tine sau vrea să se apropie de tine, dar de fapt persoana asta nu văd să aibă gânduri foarte, foarte bune. Pe de altă parte, văd o persoană geloasă în jurul tău care e ca și cum îți pune piedici, da? Îți pune piedici. E ceva legat de niște intrigi între femei sau de un grup format din femei. Ia să vedem noi. Da, și are legătură cu cineva care fie are niște probleme legale, fie este vorba despre o persoană care trece printr-o perioadă de, nu știu, trece printr-un divorț sau trece printr-o despărțire, poate să fie o persoană care își dorește să-și facă dreptate. Pe neașteptate, văd o ceartă sau o discuție în contradictoriu cu cineva. Și hai să vedem ce cu ceartă. Care, uite, vine ca o surpriză privind un final. Da, deci finalul ăsta a apărut de la început și are legătură cu o veste rea. Deci, pe neașteptate apare o discuție aici în contradictoriu privind un final. Poate cineva, știu eu, pleacă undeva anume, poate este vorba despre finalizarea unei etape, finalizarea unui proiect. În alte cazuri, văd aici o instabilitate în relația de cuplu. Asta dacă știți că lucrurile nu sunt serioase, nu sunt stabile. Da? Și ce o să te mire pe tine este o casă străină sau un loc nou în care mergi. Hai să vedem. O să te surprindă o veste pe care o primești, un e-mail, un apel telefonic, da? Și faptul că te dorește cineva. Faptul că cineva te dorește, cineva vrea să-ți fie alături, cum s-ar spune. Doar că este cineva care fie deja are o problemă în relația sa de cuplu, fie este o persoană care a avut probleme, da, într-o relație de cuplu mai serioasă pe care a avut-o. Poate avea legătură, știu eu, și cu un conflict, da, în care ești acum cu persoana asta și o să rămâi surprins sau surprinsă că omul ăsta chiar te dorește, chiar vrea ceva serios cu tine. Ok, hai să luăm și un mesaj din partea îngerilor romantici. Îngerii spun că aici sunt niște probleme legate de părinții tăi sau cumva probleme vechi.
Pentru unii văd aici niște probleme în familie sau niște probleme legate de un grup de oameni din care faceți parte. Da? Și mai văd pe cineva care, uite, trebuie să se elibereze dintr-o relație sau cineva trebuie să se elibereze dintr-un angajament în luna decembrie și văd că o va face. Poate este vorba despre tine, că e nevoie să te eliberezi dintr-o situație toxică și este nevoie să preiei controlul asupra vieții tale. Da? Mai văd ceva legat de o vacanță într-un loc nou sau o vacanță legată de un copil, poate. Să vedem și acest oracol, ce mesaj are pentru tine. Ok. Oracolul spune despre un sabotaj, despre ceva care se repetă. Cumva este o situație prin care ai mai trecut, e similară, nu? Și se spune să lucrezi la chestia asta. Văd pe cineva care încearcă să își vindece sufletul aici în decembrie. Cineva care vrea să se elibereze din toxicitate, dintr-o relație toxică, dintr-o relație ciudată. Cineva care are niște probleme legate de abandon, cumva cineva care are rana abandonului, mai văd aici. Da? Și posibil de aici să fie toată povestea. Însă, văd aici că lucrurile, să știi că încep să se miște, cumva nu rămân așa. Da? Și văd că dacă ești într-o astfel de situație, văd că vei crește, vei depăși aceste obstacole, vei merge într-o nouă fază a vieții tale. Dragii mei, acestea au fost previziunile pentru numărul 1, pentru decembrie. Eu îți mulțumesc pentru atenție, te îmbrățișez cu drag, îți mulțumesc că mi-ești alături și dacă ai rezonat cu mesajele, te invit să apeși butonul de like, să te abonezi canalului, funcții gratuite pentru toți și astfel mă poți ajuta. De asemenea, dacă vrei o astfel de citire, te invit și pe aplicația Tarot by AI, acolo ai oricând ai nevoie o astfel de citire și de asemenea tot acolo ai în fiecare zi culoarea norocoasă, numărul norocos pentru tine, tot ceea ce tu ai nevoie și poți să analizezi și relația dintre tine și o anumită persoană, să vezi ce gândește, ce simte și ce face omul respectiv oricând ai nevoie. Te îmbrățișăm cu drag și îți dorim o lună decembrie cât mai frumoasă și să ne revedem cu bine și la o altă filmare. Bine ați revenit, dragii mei, cei de la numărul 2, cei care ați ales piatra mov. Hai să vedem ce mesaje are tarotul pentru tine în luna decembrie, ce trebuie să cunoști. Îți mulțumesc că mă urmărești, îți mulțumesc că mi-ești alături. Te invit să te abonezi acestui canal dacă n-ai făcut-o deja. Funcția abonează-te este gratuită pentru toți. Și asta mă ajută pe mine foarte mult. Hai să vedem ce urmează pentru tine în luna decembrie și te amintesc faptul că dacă vrei o astfel de citire, oricând ai nevoie, găsești gratuit în aplicația Tarot by AI. Hai să vedem ce trebuie să cunoști, ce trebuie tu să știi în această situație. Care sunt mesajele pentru numărul 2, pentru decembrie. Bun, avem aici foarte mult noroc pentru tine. Da? Este cineva care își dorește să te revadă. Poate îți vine cineva în vizită de la distanță sau poate este vorba despre o plecare undeva în depărtare, împreună cu persoana iubită, mai văd aici. Și pentru tine avem cunoștințe noi. Se pare că vei cunoaște oameni noi în luna decembrie și de asemenea posibil să semnezi noi contracte dacă ești ai întrebat de muncă. Te poți împrieteni cu noi oameni, dar mai văd aici foarte clar faptul că în această lună ai ocazia să cunoști o persoană care este total diferită de tine. Hai să vedem despre ce e vorba. Poate avea legătură cu o persoană care are niște probleme aici sau niște probleme pe care le ai privind o relație. Văd aici că se rezolvă, pentru că mi-a apărut cartea aceasta care înseamnă realizarea dorințelor pentru tine. Deci se rezolvă o problemă foarte importantă pentru tine și văd aici bani mulți. Deci fie primești un cadou valoros în decembrie, fie este vorba despre o apreciere foarte mare pe care o primești. Sau poate rezolvi ceva legat de zona profesională și îți vin bani.
Pentru casa ta avem un noroc neașteptat. Deci aici apare un noroc absolut fantastic, care, știu eu, te face să te simți mai încrezător în forțele proprii. Poate să fie și un noroc legat de bani, legat de o persoană din viața ta. Hai să vedem. Wow, uite, o bucurie mare pentru casa ta sau pentru locul de muncă, dacă ești întrebat. O bucurie mare pentru sufletul tău, o eliberare, văd aici. Și mai văd faptul că cineva dorește să te revadă. Poate este o rudă, poate discutăm despre persoana iubită, poate e cineva din trecutul tău care vrea să te revadă. Pentru că văd aici o surpriză foarte, foarte mare pe care tu o vei avea pentru casa ta, pentru familia ta. În curând avem o ceartă, deci în prima parte a lunii decembrie poate să apară o discuție în contradictoriu cu cineva anume, dar poate să fie și o perioadă în care ai o viziune diferită asupra unei situații. Deci cumva tu vezi lucrurile într-un fel, persoana de lângă tine le vede altfel. Poate să fie o neînțelegere legată de un prieten, de o colaborare, legată de iubire. Dar are legătură cu bani puțin și supărare. Deci poate avea legătură cu o persoană puțin frustrată, cineva care are niște probleme, că v-am mai spus eu vouă că oamenii buni, cumva oamenii care nu au frustrări, dar oamenii care sunt bine ei cu ei nu sunt răi. Da? Oamenii care mai reacționează așa de regulă sunt triști sau au o problemă și atunci trebuie înțeleși sau cumva trebuie să facem să-i ajutăm, da? Să devină oameni mai buni. Aici e o ceartă în legătură cu o gelozie, simt eu, că e ca și cum cineva te dorește sau cineva își dorește foarte mult o clarificare aici, privind un proces, privind niște acte, privind o hotărâre pe care cineva o are de luat. Însă totuși, în cadrul acestei discuții, văd că tu primești o veste bună. Tu primești o veste bună. În viitor, adică în a doua parte a lunii decembrie, văd o veste onorabilă. Este o veste foarte bună pe care o vei primi, ceva care te face să te simți mai încrezător în forțele proprii, ceva care ție îți va oferi foarte multă bucurie. Și să vedem ce-i cu vestea asta onorabilă. Are legătură cu un noroc foarte mare pe care îl ai. De noroc foarte mare. Deci tu aici, pur și simplu, e ca și cum în a doua parte a lunii decembrie totul se schimbă radical pentru tine. Lucrurile încep să arate cu totul și cu totul altfel. Poate avea legătură cu banii, poate avea legătură cu dragostea, cu orice. Depinde ce ai întrebat tu. E un noroc mare în legătură cu o invitație pe care o primești. Fie de la persoana iubită, fie de la un prieten, de la cineva și văd aici că primești o invitație la o petrecere, la o amiciție. Și aici, uite, poți să cunoști pe cineva. Sau, dacă ești într-o relație, vei rămâne surprins de atitudinea partenerului. Da? E ca și cum lucrurile se rezolvă așa peste noapte. Ce nu știi tu e ceva legat de un bărbat mai tânăr sau un bărbat care are un aspect fizic mai tânăr. Poate avea legătură și cu un nou proiect sau cu un nou început. Deci chestia asta tu nu o știi. Ia să vedem ce nu știi tu. Despre ce e vorba. Are legătură cu o decizie pe care omul ăsta a luat-o. Da? În legătură cu o casă străină, în legătură cu zona străinătății. Poate e ceva legat de o mutare împreună. Cineva a luat o hotărâre în legătură cu un final. Fie afli că cineva s-a despărțit, fie afli că cineva a finalizat ceva anume. Și uite, de aici apare invitația asta pentru tine. Persoana asta se simte foarte bine în compania ta și momentan nu vrea să-ți spună sau momentan nu se poate concentra pe așa ceva pentru că văd eu că este prins aici pe ceva important. Da? Poate nu știi că cineva și-a finalizat niște probleme pe care le are în plan personal. Pentru că, uite, aici au fost niște certuri, au fost niște discuții foarte mari.
în legătură cu o călătorie îndepărtată sau niște discuții foarte mari privind viitorul, da, acestei persoane. Pe neașteptate, o femeie matură care îți spune niște vorbe foarte frumoase sau pe neașteptate văd că reușești să te stabilizezi dintr-un anumit punct de vedere. Și să vedem despre ce este vorba. Pe neașteptate, uite, este o femeie aici matură, o femeie asumată, care, uite, îți va oferi niște vești bune, ca și cum te laudă, te ridică undeva sus, primești niște vești extraordinar de bune, deci persoana asta te admiră foarte mult. Dacă ești o femeie matură, uite, pe neașteptate vei fi onorată, da? Mergi într-un grup de prieteni sau stai cu familia și primești tot felul de cuvinte frumoase. Ești foarte lăudat, ești foarte bine văzut. Dar are legătură din nou cu invitația asta, cu dragostea. Deci aici ceva se întâmplă, mai ales în plan personal. Ce o să te mire? Un prieten sincer. Deci vei rămâne surprins de sinceritatea unui prieten sau de prietenia de care dă dovadă o persoană din jurul tău. Că poate tu nici nu știai că omul ăsta ți este un prieten sincer. Poate ai zis așa, că e doar o cunoștință pentru tine și nu știai exact cum stau lucrurile. Hai să vedem ce-i cu prietenul ăsta sincer. Bun, o să rămâi surprins de o persoană care are niște probleme, plânge, e supărată și îți vine în vizită. Deci asta o să te surprindă foarte mult. Cineva care te sună, îți dă un mesaj, îți spune, uite, vreau să vin până la tine că am o problemă, am ceva important de rezolvat. E cineva care are niște probleme cu o persoană străină sau cu o persoană care cumva locuiește în altă țară, în altă regiune. Și vei rămâne surprins că fie în urma acestei vești pe care o primești de la prietenul ăsta, tu faci o schimbare, fie vei rămâne surprins de schimbarea care apare în viața ta în urma acestei discuții. Da? Pentru că văd o decizie importantă care se ia. E ca și cum cineva îți spune, uite că, nu știu, m-am gândit să mă despart, m-am gândit să mă mut, poate e cineva care a luat o decizie foarte, foarte mare. Hai să vedem îngerii romantici ce zic pentru numărul 2. Și aici e foarte ciudat. Ok, a sărit o carte. Ia să vedem noi. Uite, o dragoste adevărată. Aici sunt niște sentimente sincere sau este vorba despre o relație care durează de foarte mult timp în alte cazuri. Da? Poate să fie o relație karmică. E ca și cum poate este o persoană pe care o știi din altă viață sau este o persoană, da, pe care o știi de mult timp, ați mai flirtat, ați mai fost împreună, a mai fost ceva între voi. Și acum se pare că lucrurile se schimbă destul de mult. Da? Poate cineva se întoarce din trecutul tău și vrea să te cunoască mai bine, pentru că îngerii spun că pe cât te vei cunoaște mai bine cu o persoană, pe atât se vor lega niște conexiuni mult mai profunde între voi, mult mai bune. Pentru că, pe de altă parte, văd că undeva ceva nu e în regulă. Acum, fie persoana asta te-a dezamăgit în trecut și acum spui, eu nu mai am nicio atracție, eu nu mai vreau nimic, da? Normal că dacă ai fost rănit odată, apoi îți este greu să mai crezi în cineva. Dar, pentru alții, e ca și cum cineva vă dezamăgește și apare altcineva în viața voastră. E foarte, foarte interesant. Îngerii zic că e bine să oferi totuși o șansă acestei persoane, să vă bucurați împreună de viață, de sărbători și apoi mai vedeți voi ce-o fi. Pentru că, repet, e un flirt aici, e ceva, doar că simt pentru unii un fel de triunghi amoros. Ia să vedem noi ce spune și acest oracol, că sunt curioasă în legătură cu situația asta. Ia uite, e o persoană care are inima frântă aici din ce văd. Da? E cineva care e supărat în legătură cu o separare, în legătură cu o despărțire, cu o pierdere. Ia uite, e cineva care suferă aici. Doar că văd și o energie a unei persoane narcisiste. E cineva care se iubește foarte mult pe sine și pe ceilalți cam neglijează. Nu prea e interesat de așa ceva.
Din nou se accentuează ideea de competiție aici, deci poate la muncă, știu eu, mai e cineva care își dorește postul respectiv sau poate ai concurență. Pe de altă parte, văd un inamic aici, o persoană inteligentă în același timp, o altă femeie. Deci pentru unii, da, poate să fie vorba și despre așa ceva. Un inel de logodnă, o logodnă, Dragilor, ce faceți aici în decembrie? V-am zis, deci pentru numărul 2 văd o schimbare așa foarte, foarte ciudată, foarte mare. Primești o cerere în căsătorie, ai o discuție privind o relație serioasă, privind o mutare împreună, privind oficializarea unei relații. Da? Și e clar că cineva aici, uite, se eliberează dintr-o relație toxică și e ca și cum deja se începe și altceva, deci nu mai stați aici la discuții. Cineva riscă. Dragilor, acestea au fost previziunile pentru numărul 2. Eu vă mulțumesc pentru atenție, vă îmbrățișez cu drag pe toți, vă mulțumesc că mă urmăriți. Dacă vreți o astfel de citire, vă invit cu drag pe aplicația Tarot by AI. Acolo accesul este gratuit pentru toată lumea și oricând ai nevoie găsești o ghidare din partea mea. Tot acolo poți să analizezi relația dintre tine și o anumită persoană și poți să vezi ce gândește, ce simte, ce face omul ăla, care e energia dintre voi. Dacă vreți, vă aștept cu drag acolo, aveți și numărul norocos, culoarea norocoasă, în fiecare zi cu explicații, dar acestea sunt personalizate pentru tine. Da? În fiecare zi e alta și pentru fiecare persoană e diferit. Te îmbrățișez cu drag, îți mulțumesc că mi-ești alături și îți doresc o lună decembrie cât mai frumoasă.